Un mare maestru sau fondator este cunoscut sub numele de Shijo sau Soki și acest titlu îl declară a fi capul familiei în stilul respectiv. De aceea, când un elev intră într-o școală, îi se arată prin instrucție și exemplu să acorde cea mai înaltă onoare, respect și ascultare șefului clanului său marțial. Când un maestru decide să învețe un discipol, el nu ia doar rolul unui învățător, ci ia de asemenea rolul unui părinte. Chinezii păstrează mare respect învățătorilor lor, începând cu supunerea totală a elevului în fața maestrului său. Ei trebuie să dorească să se golească de toate concepțiile anterioare și să accepte noile învățături, indiferent de cât de stranii ar părea acestea viziunii lor personale despre lume. Acesta este doar unul din motivele pentru care a începe cu un bun maestru este important. Supunerea este, în general, arătată simbolic prin înclinarea în fața maestrului. Fie în fața maestrului în dojo, fie în fața oamenilor maestrului. Se consideră o mare lipsă de respect a nu asculta orice comandă dată de acel om. O singură greșeală de ascultare în artele tradiționale și, în general, în stilul de viață, se va reflecta în progresele elevului, în antrenament și în promovarea la alt nivel. În timp ce fiecare elev pune voința sa în ascultare de senseiul său, acești maestri la rândul lor se închină în fața marilor maestri și în fața tablourilor cu fundatorii disciplinelor marțiale, fiecare renunțând la voința proprie pentru a obține mari abilități și inspirație în acele arte și o poziție mai înaltă pe treptele piramidei, o ierarhie spirituală în artele marțiale, fiecare piatră fiind pusă una peste alta. Fiecare treaptă a scării este cucerită prin înălțarea eului personal deasupra celorlalți. Fiecare elev și discipol se închină cu reverență și supunere maestrului superior și toți se închină în fața omului încoronat pe culmea muntelui. Fiecare și toți maestrii, indiferent de epoca sau loc, ascultă chemarea și ajunge în armonie cu cerul și pământul. Există multe căi ce conduc la înălțimile muntelui Fuji, dar există o singură culme. Divinul nu este ceva superior nouă. Este în cer, este pe pământ, este înăuntrul nostru. Arta păcii pe care eu o practic are loc pentru toți cei 8 milioane de Dumnezei ai lumii și eu colaborez cu fiecare dintre ei. Morihei Ueshiba, fundator de Aikido.